China tocmai a început să dea roboților umanoizi pașapoarte digitale. Da, ai auzit bine, roboții primesc ID. Nu vorbim despre un film fantastic, vorbim despre un sistem real de înregistrare pentru roboți. Fiecare robot primește un cod unic, prin care poate fi urmărit de la fabrică până la reciclare. Ce model este, cine l-a folosit, când a fost reparat. Toate aceste informații pot deveni parte din identitatea lui digitală. Deja sunt înregistrați peste 28.000 de roboți din 200 de modele. De ce face China asta? Pentru că roboții umanoizi nu mai sunt jucării de expoziție. Ei intră în fabrici, depozite, spitale, servicii și pe viitor, poate chiar în casele noastre. Când un robot lucrează lângă oameni, apare întrebarea: cine răspunde dacă greșește? Compania care l-a produs, firma care l-a cumpărat, programatorul sau proprietarul? De asta ID-ul digital devine important pentru siguranță și control. Dar există și partea sensibilă. Dacă roboții primesc identitate digitală, urmează o lume în care fiecare mașină inteligentă va fi urmărită, verificată și conectată la stat. Întrebarea este: pașaportul pentru roboți înseamnă siguranță sau începutul unor timpuri prea controlate? Scrie în comentarii: ai accepta un robot umanoid în casă?